Deci, haideți să vedem. Am aici o croșetă, încă scrie pe ea 5 mm. Bine, e roșie. Probabil că bărbații mai macho croșetează cu croșete albastre. Eu sunt atât de sigur pe mine și pe bărbăția mea încât nu mă deranjează nici să croșetez cu o croșetă roșie. Haideți să vedem ce ne spune aici. Simple chain. Asta ar însemna lanț simplu din engleza de baltă pe care o cunosc eu. Mi-arată... încerc să fac cumva să vedeți și dumneavoastră cum mă chinui eu aici. Deci, niște schițe... nu-i deloc simplu. Mă scuzați. Nu e bine. Deci asta dinspre gem vine așa. Și vine prin spatele croșetei și cumva băga pe aici. Dacă văd bine, wow, în două mâini stângi. Am încercat în urmă cu ceva timp vreau să învăț să cânt la chitară. Bineînțeles, am renunțat destul de repede pentru că mi-era teamă să nu devin prea bun. Deci, așa. Și mi-arată că trebuie să agăț asta cumva așa. Și cred că trebuie să o scot pe aici. Aha, ok, gata. Am reușit. Aplauze, vă rog. Cred că de aici așa se reglează cumva tensiunea. Nu știu cum să țin asta. Dau pe deget. Așa. Sau... Mi e destul de greu să mă uit în telefon când filmez, simt nevoia să mă uit la propriile mâini și atunci sper că nu mi scapă cadrul și că reușiți să vedeți și dumneavoastră, să vă distrați un pic dacă tot am decis să mă fac de râs până la capăt. Ok, deci am făcut ăsta și acum apuc așa și îl scot pe aici. Și cred că ăsta deja este al doilea ochi de lanț. Oare așa trebuie să arate? Sau nu? Sau sper că e bine. Încă o dată. Pac. Da, e un lanț destul de deșirat, dar sper că exersând să-mi dau seama. Cred că ar trebui să țin cumva de aici. Problema este că îmi place așa larg, dar dacă strâng prea tare mi-e mult mai greu să trag firul ăsta pe aici. Sper să mă dumiresc cu timpul. Ok, nu știu, cred că am făcut 3-4 ochiuri și o să încerc să le număr după aceea. Acum... Da, eu cred că e destul de greu să fii mai penibil decât mine, așa că cred că puteți să încercați sportul ăsta, mai ales dacă n-ați încercat niciodată. Bănuiesc că dacă începi să te miști mai bine, să-ți intre cumva reflex mișcările, ar fi destul de distractiv. Eu visez să reușesc să-mi fac singur o căciulă. Da, avansez încet, încet. Nu știu cât de bine vedeți dumneavoastră, dar sincer mi-e foarte greu să mă concentrez. Adică se pare că activitatea asta chiar cam consumă toate resursele.
super. Începe să-mi placă deja, dar mi se pare totuși că mă chinui. Cred că treaba asta poate fi făcută mult mai simplu, dar nu reușesc încă să-mi dau seama cum. Am tăiat toate apele, am și un ventilator care bate pe mine, sper să nu se audă foarte deranjant pe video. Să încerc oricum dacă să reușesc să editez un pic, să scot bâzâitul acela, dar nu se vrea totuși a fi chiar un canal de comedie, pentru că dacă aș fi urmărit acest scop ar fi fost suficient să-mi vedeți și fața că mă chinui să fac lucrurile astea. Dar un lănțișor destul de lung.